dar muncitori. Hai să fac un pic de zoom să vedem. Asta este Buda, fraților. Nu pot să-i zic toaletă, e Buda. Budă. Uite cheamă, ce fain ori asfaltat, bă. Bă, e mișto parcul ăsta, bă. Munți de gunoi, noroi. Acest parc se va situa în spatele Lotusului din Oradea, din România, din Bihor, să știți. Din Europa. Din Europa, da. Nu suntem în Turkmenistan, să știți. Dar acum arătă șantierul ăsta, parcă am fi în junglă, bă. Într-o junglă de aia de pișată. Bine, vă mulțumim. Sper să-l vizionați pe YouTube cât mai mulți. Dați share și like, bă. Dacă vă place. Dacă nu vă place, puteți da și dislike. Că pe mine mă doare în... Un film. Da. Vă las. Pa!